Salutare prieteni și bine ați venit la un nou episod din SnowRunner, din My Summer Car alături de Johnny. Salutare. Salutare Johnny, plecăm astăzi băieți să luăm roțile. Doamne ajută să luăm roțile, nu știu care o să fie treaba. Le luăm. Le luăm oare? Clar că da. Dar tu unde ești? Spatele tău. Păi și nu poți să te urci cu mine? Nu, dar o să mă urc în remorcă. Da, bun, bun. Nu știu pe care dădeam... Mergem să cuplăm remorca și vă mai povestim pe parcurs. Pe care dădeam ăsta mare? Pe R. Dreaptă mare. Aici trebuie să apară blue van-ul ăla, mă băieți. Ne chinuim, credeți-ne, de fai de viața mea. Am reușit să reparăm și mașina după ce am stricat-o. Să apare. Să sperăm că apare, că fără ăla e greu tare de tot. Ok. Ce s-a întâmplat, mă? Deschis în ce? Hai să vedem, să-mi zici când a agățat-o. Cred că a agățat-o, nu? Nu-i de-a, stai. Vezi că trebuie să-mi spui tu pe unde mergem. Hai, dă-i. Pe unde mergem? Stai un pic. Băieți, o să pun toată partea asta pe speed up până ajung. N-am luat, ai luat ciocanul. Hai, merg cu ăsta. Hai, cu ăsta. Mergem să luăm și ciocanul, bine că ți-ai amintit. Dar puteam să dau cu ghearele astea, mă, și spărgeam tot. Nu mai avea nevoie de ciocan. Cu ghearele de la tractor. Dar nu cred că merge. Dacă ăsta a luat ciocanul, înseamnă că... Că dacă ai loc să bagi tractorul, intra cu tractorul. Du-te repede și ia. Hai că nu poți să ies, ești nebun. De ce nu poți să ies de aici? Ah, ia vezi. Enter. Da? Da. S-a oprit tractorul, ești nebun? Ta! Ce, nu are benzină? Da, dar se oprește și el, că e un om. Păi să nu se mai oprească. Ce... Deci băieți, o să pun toată partea pe speed up până acolo, pentru că o să trebuiască să ne consultăm. Mergem să luăm roțile pentru Satsuma, pentru Dacia noastră, Logan. Iară s-a oprit. Bă, ce faci, bă? Ce fac? Soare remorca, bă! Stai. Vezi că se buguiește jocul. Stai, gata, nu mai soare, nu? Nu știu. Ia, gata. Ia, mergi un pic să vedem. Ăsta nu pleacă de aici, ciocanul ăsta, nu? Nu știu, să trebuie să te uiți la el. Dar n-am cum să mă uiți la el, să mă uiți și la unde e ăsta. Dar unde e ciocanul? Unde l-ai pus? Până înăuntru aici. Cred că trebuia să-l pun aici la mine. Da, nu contează că stă și aici. Mai uite acum. Așa din când în când. Bun, băi, partea asta o să o pun până ajungem acolo pe speed up. Ne revedem direct de acolo, să sperăm că nu o să avem multe probleme. Dar pe unde iei tu, bă? Ți-am zis să o iei pe undeva, șefule. Păi nu, că aici e dreapta, n-ai ce să faci. Aici, până aici, drumul e la fel. Nu există altă cale. Băi, ți-am găsit ceva aici. În tufarii ăștia, nici Johnny n-a văzut. E o mașină, mai aici. Da, bă. Dar ce deja nu știu asta? Ce e aici. Dar tu n-ai văzut-o? Nu l-am văzut, șefule. Poate găsim ceva în ea, nu știu. Tu ai băgat așa la mișto aici. Cred că la mișto. Poți să răstorni sau... Poate a ascuns ceva în ea, mă. Nu e nimic în interior? Nu pare, a? Nu pare. E doar textură, cred că nu e. E vreo piesă de mașină pe aici, ceva, oare? Hai să mergem, șefule. Hai să mergem, șefule. Bun, băieți, ne revedem direct de acolo. Dacă mai apare ceva, mai revenim pe episod. Dă-i drept înainte, hai, dă-i. El mare de foame și el stă să... Nu contează, trebuie să mergi înainte. Mai avem mult până acolo? Trebuie să o dedu ca referat. Bun, băieți, revenim direct de acolo. Că nu-i nimic acolo. Băieți, am descoperit ceva. Dă-mi ciocanul, vină încoace puțin. A, mă, că vin că... Trebuie să fie ceva aici, mă, că e un hambar din ăsta aici. Vină încoace. Trebuie să găsim ceva aici, n-are cum. Uite, au pus oamenii aici. Poți să ba la ușă? Nu poți să ba la ușă. Ce e aici? Ai sigur se ascunde? Strica asta. Nu mi-apare mie. Nu e bine, lasă-mi mie ciocanul. Nu e, mă, nimic, uite ea. Nu e nimic aici. Pare a fi un garaj, dar nu. Și cum lovesc, mă, cu el? Dar nu, ăsta nu-i meni să lovești, mă, cred că nu. E textură goală, cred că aici. Dar poți să te uiți prin crăpături dacă e ceva. E textură goală, zai. Sigur? Da, mă, uite-o prin căpătă, uite-o și tu să vezi. Da, uite. De bă, credeam că simt comoara piraților unde aici. Unde ești? Te-am pierdut, ești nebun. Hai, vină încoa.
Hai, hai să plecăm, zai. Hai că mergem până la urmă acolo, n-am găsit nimic. Hai, dă-l încă, lasă-l, aruncă-l pe jos. Și că am ajuns aici. Bă, pleacă ăsta, mă, trage frâna de mână, mă. Păi trage, băi, șoferule. Stai să... vreau niște apă, că mor și de sete, de foame nu mai zic, dar de sete este terminat. Aha, am dărâmat ăsta, zai. Apasă-mă și tu pe ăsta. Lasă-mă, mă, că eu iau roțile, parcă stai etajă. Stai, mă, să vin și eu, stai puțin. Du-te, bă, unde să vii și tu? Bun, hai că ne-am făcut apa, mă, băieți, dar problema e cu mâncarea, că dacă nu ajungem repede acasă, ar putea să murim. Ce ai spart, mă, aici, mă? Bă, dar unde-s roțile? Păi aici auzi, dar trebuie să vii cu ăla, să sapi. Unde te-ai dus? Ce să sapi, mă? Cu hârlețul, nu ți-ai luat și hârlețul? Bă, ce ai, mă, ai luat rasta? Aoleu, nu a luat hârlețul, mă, băieți, mă. Bă, zai, ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Am imaginea, am fost mușcat de albine, ce până mea. Bă, aici sunt albine, mă, da. Am murit, ești nebun? Ai murit? Da. Mamă. Local male killed by wasp. What the f- Bă, nu te pricep, mă, nu te pricep. Ți-am zis că nu te pricep la jocul ăsta. Eu nu știu că erau albine aici, mă, frate. Păi și unde-i săl, roțile? Ha? Stai un pic. Eu nu știu unde sunt roțile, mă. Unde ai văzut roțile aici? Parcă vă că am venit degeaba până aici. Bă, erau roțile acolo, sunt podă. Păi nu us. Aici nu us. Johnny ne-a tras apă, mă, băieți, am venit deja până aici. Bă, frate, sunt în pod undeva, după un colț. Păi nu us, că m-am uitat eu în tot podul. Hai de capul meu. Dar cum se poate? Ia mai uite la altul, mă, vezi altul ce zice. Și tu ești mort acum, nu mai ești cu mine? Bă, zai, de ce nu... De ce nu ce? Sunt aici lângă tine, dar problema e că văd în negru așa. Cum s-ar spune? Văd doar pentru gaură. Bă, da, mă, dar unde, de unde luăm roțile, mă? Ai verificat? Toate casa ai verificat-o? Oarecum, nu știu, dar nu e, nu e. Unde? Trebuia să vedem măcar o roată din patru. Nu, nu cred că sunt toate stacate una peste alta. Nu cred că e versiunea noastră, mă. Noi nu jucăm pe aceeași versiune cu el, cred că. Bă, dar de ce nu văd așa? Nu e nimic aici, deci nimic, nimic nu e aici. E un bondar din... Ia uite roțile, mă, sunt aici. I-am zis. Vină încoace, dar sunt capăt, ai grijă la bondarul ăla. Fii atent că ți le dau așa. Nu știu dacă pot să le arunc pe afară, ia. Hai că merge, le-am, vezi că le-am aruncat în spatele casei. Du-te afară, în spatele casei, pe lateral. Eu te cred, dar văd prost rău cu... Hai, hai, repede, repede, că dacă vine asta și mă omoară, s-ar putea să pierdem tot dacă mor eu. Afară unde, șef? Afară, în spatele casei, pe lateral. Deci nu în spate, în spate, pe lateral. Aha, aha. Am mai aruncat ultima acum. Mamă, dar ce prost văd. Nu, nu, nu. Hai de capul meu, e la capul meu e ăla. Mamă, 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 cum am scăpat, nu știu. Deci l-auzeam la capul meu bondarul ăla. Deci am luat și roțile, mă, băieți, noroc de mine. Bă, bă, bondarul, bă, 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 bondarul. Bă, vezi că vine și acolo, era la capul meu. Cum scap de bă, bă, bă. Hai, mă, repede să plecăm de aici, ai luat roțile? Nu, una de bea. Hai de bă. Lângă mine să-mi trag palme. Hai că l-am pus. Lângă mine, zai, zai. Da, stai m-a luat, m-a luat, m-a luat, m-a luat. Văd rău de tot acum. Mamă, văd negru, mă. A murit. Stai de capul meu. O, stă-te aici, zai. Nu mă da acolo. Femne aici. Uite, te-a dat în camion. Da? Da, dar nu văd nimic. Dă-i. Nu văd nimic, ești... Păi de vie. Ce că trece după 5 secunde. După 5 minute, pardon. Băieți.
Hai că trebuie să trag frâna. Da, dar eu pun dau cu spatele, mă, că nu văd. Zi-mi tu dacă dau bine. Dai bine, dai bine, da. Hai că... Băi, bondar, săi. Dă-i de aici, săi. Stai. Unde-i drumul, mă? Doamne ferește cum merg, vorbești, tu ai grijă la alea să nu le pierdem. Și pe unde ne întoarcem? Pe unde am venit? Cred că da, stai. Fac stânga, deci, da? Am făcut stânga eu. Stânga, da. Bun, băieți, ne vedem de acasă, nu o să mai pun pe speed up treaba asta. Ne revedem de acasă să mântăm și noi roțile, în sfârșit, după 10 ani și poate... Ne ajută jocul ăsta să ne dea și nouă blue van-ul ăla, că e jale cu tractorul. Ne vedem de acasă. Sper să nu mor de foame. Ăsta a luat vehicle ramp de la Caruzul ăla. De la fletarii? Da. De aici, adică, nu? Da, a luat vehicle ramp. Păi și de unde l-a luat? Îmi spare de ce de unde l-a. Ce vehicle ramp, mă, asta? Bă, bă, bă! Oh, ce-am făcut? Stai să trag una de mână, măcar. Ne oprim puțin aici, băieți, să ne vedem. Băi, e bondară după noi. Nu e. Mi-e îmbâzit la ureche. Hai, revin când pot să văd, că nu văd nimic. Revenim când vedem. Băieți, am ajuns acasă. Nu știu, apasă și tu toate butoanele alea. Hai să ne dăm jos. Pune telefonul, mă? Nu, la minus. Gata. S-a oprit. Pune telefonul în casă, mă. Iau, cine sună, mă? Hello, I'm Tovka calling attack, nu știu ce. Lasă, bă, în pace, bă, că mi-e foame de nu mai pot, mă. Dă să iau ceva de pe aici, de pe jos. Mamă, mi-e sete de morire, bă. Și nu mă lasă, mă, să mănânc? What? Bă, nu mă lasă să mănânc. F. Nu merge. Eu am mâncat, mă. Bea apă. Lasă-o pornit. Unde-i dat tu drumul, mă? La asta. Păi nu mai dat sus, că eu nu pot să beau de sus. Bă, lasă-mă, mă, să fac duș în pana mea, ce fac? O să facem duș amândoi. Mamă, mă, bă, dar eu nu cred că pot să mănânc mâncarea ta, mă, care ai cumpărat-o. Văd că doar din frigider pot să mănânc atât. E jale așa, sincer. Iar sună telefonul. Care mai sună, mă, că m-ați zăpăcit de cap? Simo, from the partner magazine, I present the greatest offer. Only little money for new subscription. Tu te bă de aici, mă. Ce? Hai să ne culcăm, nu? Hai să ne punem la somn. Să salvăm, mă. Hai să ne punem la somn. Hai să salvăm primă. Bă, dar nu. Hai să ne culcăm, că după nimeni ne iese. Sperăm că nu ia foc casa. Nu te-ai culcat cu țigara, nu? Ups. Nu se aude nimic, înseamnă că e bine. Ne-am trezit de dimineață și ne uităm la dubița noastră cum ne așteaptă acolo, albastră. Ia uitați-o cât ia, de frumoasă e. Trebuie să mă duc afară ca să-mi fac toileta. Ei, brânză. Nu ne dau ăștia dubea, mă. De ce nu ne dau dubea? A? Poate era magic cu ea, dar nu ne dă. E aiure așa că nu vor să ne dea. Hai să punem roțile. Hai să punem roțile, da. Hai, dă-le jos. Stai să aduc cricul. Să pun cricul. Stai să fumez și eu asta, stai puțin. Nu mai fuma, mă. Să dau și eu pe gâta asta, mă. Mă, nu mai fuma. Dă toate roțile jos din remorcă până fumez asta. Nu pot să iau nimic din ăsta, what? De ce? Nu pot să iau nimic de aici. De ce, mă? Efectiv, nu pot să le iau. Hai că dacă s-au buguit alea acolo, am încurcat-o. S-au buguit. E clară treaba, ia să vedem. Ia încearcă să le iei tu. Gata. Bravo, dar mine nu merge să le iau. Hai că da. Acum merge să le iau? Nu mai trola, mă. Nu merge să le iau, uite. Nu merge? Nu, dar mine nu merge să le iau. Aoleu. Dar ia vezi dacă măcar scrie care e din față, care e din spate, nu scrie? Nu, dar astea sunt random, mă. Toate merg pe oricând. N-au? Este din aia? Da. Poate la fel. Hai că ridic și eu mașina cu pe creep în partea asta. Sau nu par a fi toate la fel.
Ce zic? Ba da, ba da, ba da, ba da. Am pus cricul greșit, îmi pare rău. Cade mașina de pe cric. Nici cricul nu poți să-l pui, mă, tu? E mic, mă, nu poți să nici eu să-l stii, mă. Mamă. Nu poți să-l... Adu-o aia măcar de scule, trusa. De și vezi ce număr trebuie. Unde e aia de scule? Nu e... Nu știu pe unde e, vezi și tu. Pe unde e aia de scule, bro? Bun, am pus asta aici. Tu rusa, uite-o în partea asta. Uite-o în fața ta, băi, trolă, ce... Hai să o pun și pe spate. Adu-o pe partea asta. Mi s-a buguit, nu pot să fac nimica. Nimic? Cred că mi s-a buguit lobby-ul, ar veni. Aoleu, păi stai să punem roțile și după dăm save atunci. Și vedem. Dar vezi ce cheie îmi trebuie la roți? Ia să vedem. Ce cheie trebuie? Ai răbdare un pic. E una mare, oricum, cred că asta cea mai mare, să vedem. Nu e asta. E, stai că zic eu care e. Nici asta. Răs penultima. Da. Bă, nu merge să dai roțile celelalte jos? Ia vezi dubița, poate apare dubița. Că aia nu știu dacă ține, dacă o apare acolo odată, nu știu dacă o ține toată ziua, aia e faza. Bă, las-o dacă... Nu, eu cred că dispare la un anumit interval. Nu știu dacă ține, e acolo mereu. La urâte sunt roțile astea. Ce vrem? Și că de-am chinuit să le aducem, zici că sunt niște roți de la viez, de la unul din pod. Nu e nicio dubă aici. Nu e nicio dubă? Nu. Ai de capul nostru, înseamnă nu că... Nu știu care ești menul cu duba asta, să mă dacă... E jale, mă, înseamnă. Dacă nu ne dă duba... Să... E urâtă treaba dacă nu ne dă duba. Montează acolo meritere. Păi am pus primele două, acum ridic în partea asta. Pun și asta și după să salvez, să vă care că e treaba. Că nu ne trebuiască, nu ne trebuiască duba. A, că da, tu știi cât mai e de muncă la asta? Îți trebuie duba, pentru că noi trebuie să mergem... Ha? Păi pe făcut asta, șef. Hai că da, tu noi trebuie să mergem să cumpărăm din alea pentru mașină, după în oraș. Cu ce ajungem noi în oraș? Coolant, curea de distribuție... Păi ne avem aici tot ce trebuie. Hai că avem dacă e. O grămadă îți trebuie, mă. Bă. Nu pot să mă dau jos, mă. Mamă, era să o dau peste mașină. Aia mai trebuie, de am reparat-o. Ce are, mă, de nu vrea să meargă? Așa. Mamă, ia vezi că suntem seis, nebun. Gata, avem și roți. Acum trebuie să o împingem cumva, să o ducem până acolo, știi, dacă reușim. Da, trebuie să scoți jack-ul ăsta de aici. Ce jack? Cricul, gen, să-l lași jos. Da, dar stai să string roțile acum. Și dacă reușim să o băgăm acolo pe canalul ăla, după lucrăm bine la ea și de desubt și la motor. După e... La motor o să fie... La motor ne trebuie, cred că, vreo 4-5 ore să facem noi motorul. Și nici nu o să ne iasă bine. Eu te asigur că motorul ăla nu știu dacă o să pornească făcut de noi. Deci cum acolo e la milimetru, mă. Pas cu pas cu băieții. Da, trebuie chiar că pas cu pas, pentru că sunt o grămadă de șurubele și dacă n-ai strâns un șurubel sau nu l-ai pus, e... Hai, mamă. Facem bun. Pas pas cu ăla, n-ai treabă. Într-o oră e gata, credem. Gata, dă să dau cricul la o parte. Hai să o împingem, să vedem dacă merge. Pe cum o împingi? Cum o împingi? Cu J. Și te pui crouch. Da, ușor, ușor, ușor! Împinge tu, că nu mă bagă. Stai să o împing din partea asta cu puțin. Tu uite-te și zi-mi cum am poziționat-o, dacă e poziționată bine. Da, e bine, bine, dă-i în față acum. Ok. Acum stai să-i dau puțin în față, du-te în față și în zi. Ca să nu se ducă în șanțul ăla, în canal. Dă-i un pic, dă-i un pic, dă-i. Așa. Să nu se ducă vreo roată în canal, că dacă s-a dus o roată în canal... Nu mai scoți de acolo, da, știu ce zici. Ar trebui să stai în față, tu să o oprești în caz de ceva. Hai, dau așa merge? Nu, mișcă un pic din... În partea asta, nu? Da, dai, că zic eu, dai. O mai împing? Da, mai dai un pic. Mai dai. Gata, stop, acum dai în față. Bun. Deci tu stai acolo în caz că pleacă vreo roată. Dar în față drept, nu? Da. Bun, dai. Merge? Dai. Vezi că eu nu văd nimic. Știu, dai, stop. Nu mai, nu-mi împing. A plecat ea. Bun, acum, pe partea
Stai că am căzut sub, mamă. Trebuie să împing puțin aici? Am căzut sub, cum e zici, n-am cum să ies acum. Stai. Da, împinge, împinge. Cât? Mai dă-i un pic. E bine? Mai dă-i un pic. Sigur? Da, mă, dă-i, mai dă-i, mă. Hai, mă, mai dă-i. Mai dă-i, mă, un pic. Hă-ți, gata, dă-i în față acum. Dă-i în față dreaptă. Nu e dreapta aici, da? Dar încet, încet, încet. Să nu ia câș. Dă-i, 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 dă-i. Stop. Așa, cu? Mai dă-i din părți. Mai dă-i din părți. Iar îi dau din părți. Un pic, da. Că o să se ducă. Da? Mai dă-i un pic. Că merge. Stop, mamă, gădă-i înainte acum, gata. E bine? Cred că am dat prea mult în partea cealaltă, dar dă-i, dă-i un pic. Dă-i. Dă-i. Gata, mă. Eu zic că e bine, ia. De ajuns? Bă, nu poți să ieși, nu, pune-o în față. Mai în față trebuie? Dă-i în față de tot, dă-i de tot în față, că nu. Dă-i. Ca să putem să cădem și prin față, deci nici prea în față, în față. Gata, mă, ajunge ce ai. Gata, dar poți să ieși de sub ea? Da, mă, fără cu crouch-ul. Să dai damage. Gata, e perfect. E perfect, așa ce ai, e perfect. Țâță de măț a ieșit. Singur, mamă, singur nu o pune-i tu niciodată în viață. Cred. Ba da, o pui, dar trebuie să te oprești de multe ori, îți dai seama, la secundă trebuie să te uiți, să te oprești, să te... Dar e bine, e bine, hai, mai repede. Bine. Dar trebuie să avem grijă, okay. Să nu împingem, mai e faza, că dacă a căzut în canal... De aici, băieți, data viitoare o să ne apucăm noi de montat mai multe chestii, nu știu ce să mai punem azi, mă. Hai să mai punem niște chestii azi așa pe final, nu știu câte am filmat măcar, 10 minute, 20. Punem, hai să punem aripile. Fender, da, aripile, da. Aripile, hai să punem aripile pe față. Dar vezi ușor cum le pui să nu dai în mașină, cum ar veni. Adu trusa aia de afară. Eu nu pot să apuc nimic. E bol, hai să mă duc să salvez atunci. Băi, să reveni după salvare. Reveni după salvare. Vreau să punem tankul ăsta pentru că vreau să golim canistra. Pentru că noi avem nevoie de canistră. Hai, mamă, trebuie să am mare grijă aici ce se întâmplă. E jale. Nu faci rogonească. Bun. Adu și mie trusa. Ia vezi. Da, mă. Adu și mie trusa aici și vezi la tank. Ce șuruburi avem nevoie la tank. Ia să deschidem noi trusa asta magică. Tank. La tank, da. Nu știu ce aș putea să zic. Dar până găsesc eu tank într-un videoclip de o oră. Mamă, asta nu merge. Hai că le iau și eu așa la rând să văd. A, gata, am găsit. A, bun. Am găsit. Poți să pui bălea pe față dacă e aripile într-o parte și în alta, dar mare grijă să nu sară. Mare grijă să nu sară. Și după să te uiți ce șuruburi avem pe aripi. Dar eu sincer după ce pun ăsta aș vrea să văd cu canistra aia dacă putem să o golim aici. Am pus. Ambele? Acum am. Dacă mai știi cu ce sens de șuruba asta. Bă, dar ia vezi puțin dacă mai trebuie ceva pus aici la tankul ăsta. Nu este vreo conductă, ceva care trebuie să leși tankul? Deci eu am prins șuruburile, sunt prinse toate. Pe partea asta nu cred că e vreun șurub, că era să o fac lată. Dar nu găsesc, eu nu găsesc tankul, stai. Nu cred că mai e nimic, mă, pentru asta, sincer. Nu cred că e. Ia să aducem canistra, unde e canistra? E aici, ok. Așa, hai să o iau în mână. Bă, dar ce persoană, mă, când vorbesc. E o canistra, mă, băieți. Nu merge, mă, nu merge. De ce nu merge? Ce are fuel de tank pipe, ai pus fuel tank pipe? Nu. Păi și cum vrei, șefule, să... Păi și unde pui... e fuel tank pipe? Uite-o. Asta. Aha, ăsta. De asta ziceam eu, că mă gândeam eu că lipsește ceva. Ia pune ăla. Hai. Pune ăla și vezi ce șuruburi trebuie. Pe dedesubt, pe unde vine aia? Problema e că... Merge? Ai. Are șuruburi? Stai. Eu nu știu dacă are șuruburi. Nu, n-are. N-are? Ia să vedem acum. A, dar stai care e tirbușonul ăsta, băgați ai tirbușonul. Așa, desfacem frumos, luăm asta. Stai că trebuie să o iau cumva în partea asta. Ia.
Tu nu merge, mă. Au, uite unde am aruncat-o. Vezi că mici mașina și... Aha, merge! Merge. Auzi cum curge din ea. Golește. Te audești la tine? Mhm. Bună treabă. Deci asta merge cu benzină. Să strângi fenderile astea, cu, să nu uiți. Dar ce șuruburi, vezi ce șuruburi și câte șuruburi au. Doamne, a început băcăș. Vreau să golesc asta ca să putem merge să punem motorină în ea, știi? Gata, e goală, cică. E goală, mă? 5 șuruburi? 5 șuruburi cu prima cheie. Stai, mă, că... O să o verifici tu asta să vezi dacă e goală? E goală, da. Deci 5 șuruburi aici cu prima cheie? Da. De sus sau de mică? Mică, da. Nu ești nebun? Cum așa mică? Da, ia vezi. 5 șuruburi? Sunt 3 aici sus sunt. Mamă, dar ce mici, ești nebun. Păi ești ce vrei, mă? Sus. Una. Două. E una lângă far. Un șurub lângă... Gen în far, cum ar veni, gen. Aha, gata, l-am găsit. Și unul unde e? Și ultimul e sub... gen lângă roata asta. Sub bar, sub caroserie, cum ar veni. Sub far. Sub far? Mhm, sub caroserie, nu știu cum se explic. Ma. Hai că-l găsesc eu dacă e. Bagă-te sub mașină, dacă nu. Căzut om. A, uite-l, mă. Acolo. Chiar fel și-o pară și altă. Ok, ăsta de aici, dar fii atent când ajung la el. A. Mamă, zai mecanic cu băieții. Da. E muncă de chinez aici, mă, ce vorbești, mai ales la cât e de mic șurubul ăsta, să țin clicul pe el și să-mi vâr de rotiță. Hai să mă pun pe crouch că atam trebuie să ridic capul și să zboare mașina asta pe aici. Cum ar fi? Ar fi ceva. Bă, să salvăm neapărat că... Eu tot la dubița aia mă gândesc, mă băieți, că nu ne-a dat dubița din păcate. O să mai ne punem o dată la somn off camera. În caz de apare dubița, o să revin pe episod. Dacă nu, înseamnă că e finalul aici. Ajunge. Hai pe episodul ăsta. Nu văd nicio dubă. E în fața casei, nu? Dacă e... Pe lateral, nu în fața casei. Pe lateral, pe drumul ăla. Dar trebuie să se vadă pe geamul de la bucătărie. Ia. Pe drumul care? Nu pe drumul ăsta? Nu, uite acolo, stai. Uite, hai că-ți arăt unde trebuie să apară. Aici, că te uita la alții. Nu în fața casei? Sau aici, paralel aici. Acolo, pe lateral. Nu e nicio dubă aici. Nu e nicio dubă, se vede. Se vede de pe geamul de la bucătărie, când te uiți la frigider de acolo, trebuie să se vadă. O parchează, uite, fix aici, la magazia asta. Uite, aici o să fie parcată. Fix da, aici. Păi clar, aici. Da, nu e nicio dubă. Nu da, știu bun. Băi, să noi ne oprim aici cu acest episod, nu uitați de un like, de un comentariu și uitați să zic pe episoadele precedente, pentru că în jocul ăsta, sincer, mă iau cu treaba, mă iau cu unele, cu altele și uit de chestia asta. Lăsați acolo un like pentru că e muncă mult în jocul ăsta. Deci ca să filmăm un episod... Deci filmăm un episod de 20-30 minute, cred că în 2 ore, pe puțin în 2 ore și gândiți-vă că suntem 2. Mă rog, amândoi nu știm, mai e faza, unul trebuie să stea pe tutoriale, pe wiki, pe toate neamurile. Dar dacă aveți idee cu Blue Van-ul ăla, cu dub albastru, lăsați un recat de comentarii. Eu sper că până postez acest episod să facem rost de Blue Van. Dar dacă n-am făcut rost, lăsați un recat de comentarii. Nu uitați să repede like, comentarii, multe acolo și ne vedem la viitoare. Pa, pa!